Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Larisa Bernaschi și bine ați venit la o nouă ediție la România Politică. La 7 ani de la lansare, România Educată, proiectul de suflet al președintelui Iohannis, a fost astăzi promulgat. La evenimentul de la Cotroceni, unul cu fast, au fost invitați, printre alții, ministrul educației, dar și reprezentanții ai sindicatelor. Opoziția a stat afară, la poartă și a protestat. Toate astea în timp ce, în România reală, peste 50 de licee din țară, niciun candidat nu a reușit să ia notă de trecere la bacalaureat, iar numărul celor care nu au care au promovat cu 10 este cel mai mic din ultimii 10 ani. Discutăm despre situația din educație și nu numai cu invitații mei de astăzi din partea Partidului Național Liberal, domnul Mario Demețo, bine ați venit. Domnul Ștefan Pălărie din partea USR se află alături de mine în platou printr-o intervenție Skype, domnul Florian Bodog și Cioma Boton din partea UDMR printr-o intervenție telefonică, bine ați venit. Bună seara! Aș vrea să începem cu evenimentul zilei, ca să zic așa. La Palatul Cotroceni a avut loc un eveniment cu mare fast. A fost acolo foarte mulți invitați, membri ai executivului. Domnul Nicolae Ciucă era prezent, președintele Curții Constituționale, miniștri ai cabinetului condus de Marcel Ciolacu, foști miniștri ai educației, pentru semnarea celor două proiecte de lege, domnule Demețo. De ce a fost nevoie de un astfel de eveniment pentru a promulga cele două legi? Este un proiect important, așa cum și președintele a spus. Este un proiect de suflet pe care a ținut să-l facă și sunt mai multe motive pentru care probabil că au fost atât de mulți oameni. Au fost, pe de-o parte, actanți din zona educației care e firesc să fie direct interesați de aceste două proiecte, dar și oameni probabil care au vrut să-și arate fie susținerea pentru președinte în acest moment important, fie susținerea față de proiect, fie să marcheze că este un punct de referință în educația din România. În contextul în care în 33 de ani, cred că nu greșesc, dar pot să accept corecturi, dar în 33 de ani am avut 34 de miniștri ai educației, unii dintre ei cu mandate extrem de fragmentate, alții dintre ei cu mandate reluate de câte 2-3 ori. Cred că o lege a educației este un punct de referință și este extrem de importantă și important să o avem. Că este o lege perfectibilă, putem să fim de acord. Orice lege din această lume poate fi perfectibilă. Că sunt diferite teorii, că sunt ca în orice domeniu și în educație sunt adepții ai unui sistem, adepții ai altui sistem, adepții ai unor lucruri, adepții ai altor lucruri. Suntem de acord cu absolut orice, dar faptul că avem o lege a educației, mie mi se pare că este un punct de cotitură și un punct de referință. Deci, din acest punct de vedere, mie mi se pare o inițiativă bună, un moment important și o lege de care era nevoie de foarte mult timp deja în România. O să vorbim și de conținutul legii, dar aș vrea să mergem mai întâi la domnul Bodog, să îl întreb din partea Partidului Social Democrat, cine a fost prezent sau dacă știți cum au fost făcute aceste criterii pentru participarea de la Palatul Cotroceni, domnule Bodog? Dacă ne auziți, domnule Bodog? Da. Acum ne auziți? Acum, da. Așa, vă întrebam dacă știți cum s-a făcut această invitație la Palatul Cotroceni pentru evenimentul de astăzi din partea Partidului Social Democrat, cine a fost invitat? Am văzut într-adevăr câțiva miniștri ai cabinetului condus de Marcel Ciolacu acolo. Să știți că nu, tot al doilea cuvânt nu-l aud. Am auzit doar Cotroceni și guvern și invitație. Nu s-au auzit nimic. Niște cuvinte cheie, domnule Bodog. Vă întrebam dacă știți cum au fost făcute invitațiile pentru evenimentul de la Cotroceni. Nu cunosc aceste amănunte. Știu că o parte din membrii cabinetului Marcel Ciolacu au participat la eveniment. Dar nu știu care a fost. Asta știți, este practic apanajul administrației prezidențiale să facă invitații, să stabilească invitații. A fost invitat poate președintele Camerei Deputaților, domnul Simoni, și nu a participat? Știți cumva? Din păcate nu știu. Acum vedeți dumneavoastră acest mare eveniment asumat de președintele Klaus Iohannis, momentul în care a promulgat aceste legi? Știm cu toții că legea educației, pachetul de legea educației are destul de multe probleme.
ridicate de altfel și de cadrele didactice, ridicate și de societatea civilă și ridicate parte și de noi prin amendamente în timpul dezbaterilor. Eu am participat personal la comisiile reunite când s-a discutat această lege la Senat și înlocuind un coleg și am susținut o serie de amendamente, unele dintre ele nu au fost susținute și de ceilalți colegi din coaliție, motiv pentru care nu au trecut. Eu cred că văzându-le în aplicare vom putea să decidem dacă mai e necesar să intervenim și va trebui să avem un dialog permanent cu cadrele didactice și cu reprezentanții părinților. Dar toate astea, domnule Bodog, ați votat această lege, o criticați, am văzut, nu doar la dumneavoastră, ci alți colegi de partid ai dumneavoastră critică aceste legi și cu toate acestea v-ați dat un vot favorabil astfel încât aceste legi să treacă de votul Parlamentului. Am dat un vot favorabil pentru că am considerat că, mă rog, legea așa în ansamblu, chiar dacă are lipsuri, este mai bună decât ceea ce avem în momentul de față. Acesta a fost motivul pentru care ați dat un vot. Asta înseamnă că ne așteptăm ca din toamnă să depuneți amendamente, să modificați deja această lege? Nu. Să vă așteptați ca noi să ținem toți colegii mei din Parlament, să țină contactul strâns cu cadrele didactice, cu societatea civilă, cu reprezentanții părinților și să vedem dacă sunt probleme în aplicare, iar acolo unde va fi cazul, vom acționa. Am înțeles. Domnule Cioma Boton, v-aș întreba pe dumneavoastră dacă cineva de la UDMR a fost invitat astăzi la Palatul Cotroceni, la acest mare eveniment? A fost prezent colegul meu deputat, Sabo Ödön, membru în Comisia de Învățământ la Camera Deputaților. A fost prezent astăzi la această ceremonie. Știți cumva dacă au fost invitați toți membrii Comisiei de Învățământ? Sau doar o parte dintre ei? Nu știu aceste detalii, nu le cunosc. Vă întreb asta pentru că ar fi interesant de văzut dacă au fost invitați toți și dacă au fost invitați inclusiv cei de la AUR. Nu știu, nu cunosc această informație. Am înțeles. Dar cum vedeți dumneavoastră acest mare câștig al președintelui Klaus Iohannis, care a semnat în aplauzele multor oameni acolo la Palatul Cotroceni două legi? Sigur, vorbim despre două legi importante, dar în pofida acestui fapt, acest festivism mi s-a părut puțin exagerat, vă spun sincer. Eu știu că acest proiect România Educată este proiectul de suflet al domnului președinte, dar totuși mi s-a părut puțin exagerat această ceremonie care s-a organizat. Nu promulgarea unei legi face ca legea respectivă să fie o lege bună, ci aplicarea ei și să vedem ce probleme se vor ivi când vom ajunge la aplicarea acestei legi. Ați înțeles? Și eu cred că este o lege perfectibilă. Sigur, noi le-am votat, ambele legi le-am votat, am avut multe amendamente, unele au fost acceptate, altele n-au fost acceptate, dar sunt absolut sigur că după ce vom vedea care sunt efectele practice aceste legi, vor fi amendamente la această lege, la ambele legi. Din toamnă eventual sau mai stăm puțin să vedem ce efecte sunt? Nu știu să vă spun acum o dată exactă. Sigur, înainte de toamnă nu va fi pentru că este vacanță parlamentară, dar nu știu, în septembrie, octombrie, dar cred ca orice lege importantă, nu poți să faci o lege perfectă, pentru că nu poți să le prevezi pe toate și cam toate efectele practice. Am mai văzut, știi, la alte legi importante, că ulterior s-au adoptat amendamente. Ați înțeles ce căuta acolo președintele Curții Constituționale? Asta în condițiile în care știm foarte bine că aceste legi au ajuns inclusiv pe masa CCR, care foarte repede au decis că sunt constituționale cele două legi, le-au trimis la promulgare cei de la Curtea Constituțională și astăzi l-am văzut pe președintele CCR aplaudând momentul în care Klaus Iohannis semnează cele două proiecte. Dacă s-a ajuns la această concluzie că trebuie să se organizeze
o ceremonie fastoasă, să spun așa, atunci, da, cred că e normal să fie și acolo președintele Curții Constituționale. Totuși este o instituție foarte importantă a statului român, o instituție importantă a unei democrații parlamentare. Reiterez, dacă s-a ajuns la această concluzie că promulgarea trebuie să se facă în condiții fastoase, atunci cred că e corect sau logic că a fost invitat și președintele Curții Constituționale. Aș întoarce puțin aici în platou, pentru că îl avem alături de noi pe Ștefan Pălărie, care este membru al Comisiei de Învățământ de la Senat. Și aș vrea să mă întreb dacă la Comisie au venit invitații de la administrația prezidențială pentru toată lumea? Vă pot răspunde cu mare siguranță. Toate, dacă aplicăm o analiză logică, înseamnă fiecare membru a primit sau fiecare dintre membrii a primit măcar o invitație. Răspunsul este nu. Cel puțin eu și colegii mei din USR nu am primit nicio invitație pentru această ceremonie. Nici nu ne surprinde. Am fi refuzat-o politicos. Dar nu nimic, am fost și noi prezenți cu o bucățică de mesaj către domnul Iohannis în fața Cotroceniului. Am venit acolo alături de niște colegi și am pus un mesaj, un text pe o parte dintre televiziuni, l-au preluat, de asemenea și agenții de știri, cu un mesaj cât se poate de simplu. Imagini pregătite da, în România educată, 50.000 de elevi nu au intrat în bacalaureat. Oare de ce? Asta puțin, să rămânem la acest eveniment fastuos. Eu am văzut cumva dumneavoastră titrați mai devreme că au fost promulgate cu fast. Eu aș spune că au fost promulgate cu fâs. În realitate, în ciuda festivismului pe care domnul Iohannis a încercat să-l împingă, avem un mare faliment. Atât transpus în realitate de către rezultatele recente, cât și de către tot ce înseamnă opinie publică. Iar apropo de ce spunea mai devreme colegul de la PSD și anume că avem nevoie de o nouă lege, ultimul raport al OECD, al specialiștilor în educație de la OECD... O secundă să le spunem telespectatorilor că văd în aceste momente pe ecran imagini de la ceremonia de astăzi despre care discutăm de la Palatul Cotroceni. Se văd inclusiv invitații de acolo, da, o vedem pe Raluca Turcan, Bogdan Ivan, Alina Gorghiu, Gabriela Firea, reprezentanța executivului, iată, care au participat astăzi acolo, aproape toți membrii guvernului. Nu știu, nu l-am văzut, cred că pe domnul Predoiu. Da, eu mă uitam cu îngrijorare să văd dacă este prezent, chiar dacă nu mai este în guvern. Uitați-vă și pe domnul Predoiu. Domnul Bode să țină un discurs despre integritate academică alături de domnul Nicolae Ciucă. Nu este, dar l-am văzut domnul Nicolae Ciucă. Este și este chiar, cred că a fost în poza de final, chiar în dreapta domnului președinte. E președintele Curții Constituționale, da? Este un partener de încredere acolo, în promulgarea acestor legi. Și alți membri ai CCR-i am văzut acolo, pe așa doamna este. Livia Stanciu se mai vedea în aceste imagini. Eu auzisem pe surse că ambele dosare ale contestațiilor, ale obiecțiilor ridicate de USR la legile educației, obiecții de neconstituționalitate indicate pe articole, chiar zeci de pagini scrise de către colegii mei pentru a puncta și a invoca neconstituționalitatea mai multor prevederi din aceste legi. Am înțeles pe sursă, cum spuneam, chiar domnul președinte al CCR a fost cel care a preluat dosarele. Aceste obiecții au fost respinse. Drept urmare, vedeți că astăzi am asistat la promulgare. Ați fost mulțumit de răspunsul Curții Constituționale? Cu siguranță nu. Dumneavoastră, ci mai degrabă poate colegii noastre, juriști. Cu siguranță nu. Este chiar o zonă în care mai mulți juriști ne-au spus că CCR-ul intră cu aceste răspunsuri într-o zonă foarte periculoasă legată de jurisprudență. În sensul în care, dacă anumite obiecții sunt trecute ca respinse, deci neavând temei în subiectul neconstituționalității anumitor legi, atunci tu nu faci altceva decât să cobori prin precedentul creat bariera de neconstituționalitate sau de acceptarea unor obiecții sau neacceptarea unor obiecții cât se poate de jos. Am înțeles, dar asta, mă rog, e sigur că dau o opinie subiectivă, chiar că au fost juriști care au spus cu aceste decizii, de fapt, CCR-ul se autodizolvă ca decident și arbitru în probleme de constituționalitate ale României. Deci au fost elemente care țineau și de procedură și de fond, și de elemente care țineau de caracterul discriminatoriu, de exemplu, acest examen de admitere la liceu. Repet această idee, care este cât se poate de revoltătoare. România devine, prin această semnătură a domnului Iohannis, un experimentator mondial. Nici o altă țară din lume nu are un examen de admitere în care 50% sau până la 50% din locuri sunt ocupate pentru o variantă. Avem imagini de la protestul pe care l-ați făcut astăzi în fața Palatului Cotroceni, atunci, în momentul în care era evenimentul... Am fost flancat de către
jandarmii care doresc să se asigure că nu sunt o persoană. Așa, și aici este mesajul pe care alături de colegii mei l-am transmis invitaților care au venit la această ceremonie și de asemenea camerelor de luat vederi. Au fost și colegul meu Irineu Darău și colega mea senatoare Silvia Dinica, amândoi membri în Comisia de Învățământ. Domnul Irineu Darău a fost un pic chiar mai îndrăzneț. Am mai avut o pancardă care spunea cât se poate declar că eșecul acestei reforme educaționale reprezintă eșecul unei generații. Dumnealui fiind chiar și cu cel mic, cu Tudor, care era într-un cărucior, băiatul dumnealui. Domnule Dănețu, cum se vede acest protest? Bine, mi-aduc aminte... Colegul meu, Irineu Darău, îmi cer scuze. Da, nu e nicio problemă. Cu tot dragul, mi-aduc aminte în 2016 și în 2017, când Curtea Constituțională dădea anumite decizii și PSD-ul era nemulțumit de acele decizii, 2017-2018, și PSD-ul era extrem de nemulțumit de acele decizii și spunea că este părtinitoare Curtea Constituțională. Atunci USR-ul aplauda Curtea Constituțională și era bună, lua decizii. Trebuie să învățăm că într-o democrație deciziile sunt ale unei instituții, cum e Curtea Constituțională, trebuie respectate și sunt decizii și atunci când ne convin nouă politic și atunci când nu ne convin politic. Domnule, asta în primul rând. Se poate o scurtă intervenție. Din vă rog, sigur, eu nu v-am întrerupt pe dumneavoastră, dar vă rog, întrerupeți-mă, că așa se face în educație. Vă rog, mă opresc, ziceți. Doriți, dar da, aș prefera să vă opriți și să... Mulțumesc. Să vorbim pe rând. Mulțumesc. O să ca să nu, da, ca să nu vorbim unul peste altul, că și eu v-am lăsat când ați zis de Curtea Constituțională. În primul rând. În al doilea rând, toate argumentele pe care le-am auzit în această emisiune, că 50.000 de copii n-au intrat în BAC, că avem cele mai puține note de 10, că toată această catastrofă predicată în această emisiune a sistemului educațional, deci tot acest lucru este cea mai bună dovadă că avem nevoie de o lege a educației. Nu putem să ne uităm, să spunem, domnule, legea educației care a fost promulgată azi este de vină că ieri nu am avut 50.000 de copii care au intrat în BAC. Este ușor în disproporție logică, mi se pare mie. În al treilea rând, și cu asta e ultima idee, sunt de acord cu domnul Botond, care a spus că trebuie să vedem care sunt, cum este aplicată legea. De aici trebuie să plecăm. Suntem de acord cu asta. Dar ca să vezi cum e aplicată legea, ai nevoie să treacă măcar, hai să nu zicem un ciclu întreg, deși părerea mea este că după ce trece un ciclu poți să vezi cum funcționează legea. Dar trebuie să o vezi aplicată, să treacă un trimestru, să treacă două, un semestru, două. Am văzut legea educației, cea care este în acest moment în vigoare, de foarte, foarte multe ori modificată. Erau poate sesiuni parlamentare în care se depuneau sute de amendamente în Parlament pentru modificarea acestor legi. Ideea unei legi noi era tocmai să nu venim foarte repede cu amendamente, să nu venim foarte repede cu modificări și din declarațiile publice, da, spunea și domnul Cioma Boton, spunea și domnul Bodog puțin mai devreme, spunea și dumneavoastră că nu este perfectă, practic ne așteptăm ca din toamnă să vedem din nu nou ne așteptăm, modificări. Cele două nu sunt implicite. Faptul că eu nu știu dacă există ceva perfect în lumea aceasta care nu poate fi perfectibil. Iar eu nu am spus că nu este perfect, eu am spus că legea este perfectibilă. Ca orice alt lucru, de la telefonul pe care îl avem în mână și care este perfectibil, dovadă că în fiecare an apare unul nou, până la orice sistem din lumea aceasta care este perfectibil, dovadă că se îmbunătățește. Dar faptul că un lucru este perfectibil nu înseamnă că în toamnă ne trezim cu 500 de amendamente care să modifice legea, ci dimpotrivă sunt chestii, dacă vreți, de fine tuning, sunt chestii de reglaj fin, pe care cu siguranță că va fi nevoie să le facem. După ce aplici o lege, după ce începe să funcționeze, trece un ciclu educațional, îți dai seama care sunt punctele acelea de reglaj fin în care poți să perfectezi lucrul despre care vorbim în speță legea educației. Deci, cele două nu sunt implicite, nu înseamnă neapărat. Eu nu l-am auzit pe domnul Boton spunând, da, din toamnă avem 500 de amendamente. Dimpotrivă, dumnealui a fost extrem de decent și rezervat în a spune că venim cu modificări. A spus, domnule, hai să vedem cum funcționează, cum e aplicată și dacă este nevoie, sigur că vom veni cu amendamente. Este un răspuns de decent, de bun simț. Dar să le întrebăm și pe domnul Cioma Boton, să le întrebăm dacă aveți punctual niște nemulțumiri pe această lege. L-am auzit pe domnul Bodox puțin mai devreme, care avea niște mici nemulțumiri față de lege. Aveți niște puncte clare cu care nu sunteți neapărat de acord?
În acest moment nu v-aș putea spune, sunt de acord cu ce a spus antevorbitorul, trebuie să vedem în practică, trebuie să treacă un ciclu, n-aș putea să vă spun acum punctual, am avut foarte multe amendamente, vă spun, nu eu sunt membru în Comisia de Învățământ, nu eu m-am ocupat în detaliu cu acest proiect de lege, dar sunt totalmente în asentimentul antevorbitorului, totul pe lumea asta, totul este perfectibil, tot așa și această lege este perfectibilă. Cred că trebuie să avem un pic de răbdare și calm și să vedem cum se petrec lucrurile în practică. Dar evident că a fost nevoie de o nouă lege a educației, aici cred că cu toții suntem de acord în această privință. Începem așadar pe zona de educație cumva cu un T0. Domnule Pălărie, de când am putea vedea primele măsuri implementate din această nouă lege? Sigur că da, orice lege începe să intre în funcțiune prin legislație secundară. Așteptăm cu interes și USR-ul să-și ducă până la capăt rolul de a fi o persoană, să mă rog, o entitate care va monitoriza cât se poate de critic toate ordinele de ministru care o să reiasă în ordinea viitoare, în lunile viitoare. Ar trebui teoretic, începând cu noul an școlar, dacă ne dorim ca aceste legi ale educației să aibă impact, ar trebui să vedem și legislație secundară. În principiu, dacă ar fi să numărăm de câte ori în textul legii scrie aceste prevederi vor fi mai departe detaliate prin ordin de ministru, dacă nu mă înșel, sunt undeva 180 și ceva de instanțe pe ambele legi, legea învățământului preuniversitar și doamna superior. Va fi mult de muncă, treabă. Va fi foarte mult de muncă, dar iertați-mă, vreau să mai adaug încă un element care s-ar putea să-l considerați poate puțin exagerat, dar văzând declarațiile de astăzi ale domnului Iohannis, pentru că, vă rog să mă credeți, muncim poate mii de ore de undeva din vara anului trecut când au început să apară în spațiu public prima versiune ale legilor educației sub domnul Sorin Câmpeanu, m-am uitat cu atenție ce spune domnul Iohannis, știind efectiv care este realitatea din textul juridic de astăzi și cât de departe este uneori intenția și bunele declarații față de realitate. Și mi-am adus aminte de un alt articol care spune așa că, începând cu primul mandat al actualului președinte, domnul Claudius Iohannis la Palatul Cotroceni, administrația prezidențială a făcut achiziții de mobilier în valoare de 1.800.000 de lei, cu tot cu TVA și conform sistemului electronic de achiziții publice SEAP, pe lângă contractul semnat în 23 iunie 23, deci recent, președinția a mai făcut cumpărături similare în alte 4 rânduri. De ce spun chestia asta și de ce o găsesc relevantă? Pentru mine, mai degrabă, domnul Iohannis va rămâne în istoria țării ca președintele care a schimbat scaunele și mobila de la Cotroceni, nu ca un președinte care a făcut cu adevărat un salt în educație. Vă spun cu toată rușinea și cu toată jena că au fost 10 ani ratați pentru o țară. M-aș fi bucurat ca un domn profesor ajuns la cârma țării, soțul unei doamne profesor, doamna Iohannis, ar fi putut să transforme mentalitatea cetățenilor, să transforme mentalitatea instituțiilor, să schimbe țara asta către un sistem educațional robust, bazat pe meritocrație. Mai ales că promisiunile inițiale au fost ale unei Românii cu lucrurile bine făcute. Din păcate, astăzi, de asta am și spus la început, că vedem doar o chestiune fâsâită și nu festivă, nu vedem decât neputință și niște promisiuni mari la început, care au fost apoi urmate de foarte multe dezamăgiri. Văd aici o analiză a organizației Salvați Copiii, din care reiese faptul că rezultatele la evaluarea națională sunt și în funcție de zona din care provin. Codul și aici poștal. Mă refer inclusiv la zonele sărace. Adică este clar că acolo unde există probleme sociale mai mari, există și note mai mici. Adică, sau cel puțin notele mari sunt mult mai puține față de... Haideți să recapitulăm cifrele. 25% din cei care au dat examenul de evaluare națională, la nivel național, nu au luat peste nota 5. 1 din 4. La nivel de mediu rural, apropo de ce spuneai dumneavoastră cu codurile poștale, 40% nu au luat peste nota 5. Asta înseamnă că dacă ai nenorocul, ghiniolul, cum spunem domnul președinte, să te naști în mediul rural, ai de două ori mai mari șanse să nu treci cu nota 5 examenul de evaluare națională, ceea ce înseamnă că probabil nu vei putea să ai un loc într-o școală bună sau într-un liceu căutat. Asta e realitatea. Domnule Ceva Boton, m-aș întoarce puțin la dumneavoastră acolo, în zona pe care o reprezentați, Harghita, Covasna, care au fost notele? Aveți un procent bun, ca să zic așa, anul acesta? Sunteți mulțumit? Eu nu reprezint numai Harghita Covasna, reprezintă mai mult. Eu sunt Clujan, de altfel, dar sigur înțeleg întrebarea.
Să știți că noi avem încă probleme la rezultatele la limba română. Nu cred că vă spun o noutate. Nu este o noutate așa. Noi am cerut de mai multe ori metode speciale de predare a limbii române. Noi vrem ca copiii maghiari să vorbească foarte bine limba română și credem că un copil maghiar nu poate învăța limba română cu aceleași metode cu care învață un copil român care provine dintr-o familie românească, unde și acasă până la 6 ani se vorbește limba română. Sigur, au fost niște... am făcut pași pe acest drum și nu se mai aplică aceleași metode acum la predarea limbii române cum a fost acum câțiva ani, dar cred că problema persistă și acum. Și din acest motiv avem rezultate mai slabe la limba română. Noi în continuare dorim să lucrăm pe acest segment. Reiterez, credem că este foarte important ca copiii maghiari din România să vorbească foarte bine limba română și o să facem în continuare propuneri de metode speciale de predare a limbii române pentru în clasele cu predare în limba maghiară și nu numai în limba maghiară, în limbile minorităților naționale. Ne puteți da câteva exemple de aceste chestiuni speciale de care ar avea nevoie, nu știu, poate mai multe ore sau efectiv alte practici? Nu prea se predă, de exemplu, limba uzuală, limba vorbită. Am avut foarte multe exemple, de exemplu, prieteni, colegi care au venit la Cluj. Acum vă spun anumite exemple concrete. Au venit la Cluj, de exemplu, din Mercura Ciuc sau din Sfântul Gheorghe, unde au avut note bune, de exemplu, la bacaleorat, la limba română, dar în cotidian, să spun așa, pe stradă se descurcau foarte, foarte dificil. Și asta cred că e o problemă, nu se predă limba vorbită, limba uzuală. Eu, de exemplu, eu am fost mai norocos. Eu am fost copil în anii 80. Eu am crescut în cartierul Mănășturi, nu știu dacă ați auzit de el, în Cluj-Napoca. Și deja înainte de a mă duce la școală, eu mă jucam afară, în fața blocului, cu copiii români. Și am învățat limba română înainte de a merge la școală. Și acest lucru a fost un avantaj enorm. Dar acum aceste probleme există nu numai în Secuime, să spun așa, și la Cluj, pentru că nimeni nu se mai joacă în fața blocului. Toți nu mai interacționează atât de mult copiii între ei, da. În fața calculatoarelor și atunci un copil maghiar are prima tangență cu limba română la școală, în clasa 1. Evident că nu poate învăța limba română cu aceleași metode care sunt aplicate în cazul copiilor români. Știți că și eu provin din Târgu Mureș și acolo sunt foarte mulți copii maghiari, este școală mixtă, dar tot timpul părea așa că cei din care învață în limba maghiară iau limba română ca o limbă străină, adică făceau la același nivel la care, nu știu, făceam noi engleză, franceză, germană. Nu ar trebui cumva schimbată în primul rând această mentalitate că mergem la școală și învățăm limba română ca o limbă străină? Nu știu în ce context spuneți acest limbă străină, dar sigur că nu e limba maternă a copilului maghiar. Cred că aici e o diferență între un copil român și un copil maghiar. Și credem din acest motiv că ar trebui să aplicăm anumite metode speciale pentru copiii maghiari, să avem scopul nostru ca acești copii să vorbească foarte bine limba română. Bineînțeles. Deci nu trebuie să o numim limba străină, că am înțeles că acest termen provoacă anumite temeri. Nu, dar este o altă limbă față de limba maternă. Și trebuie să tragem o concluzie și să aplicăm, cred, metode diferite de predare. Și să aibă aceleași șanse să meargă la școli la fel de bune, la licee la fel de bune, la universități la fel de bune, ca un copil care vorbește și acasă limba română, domnule Ceva Boton. Absolut, eu sunt de acord. Deci, intenția noastră, intenția UDMR-ului este că vă reiterez, că de multe ori am fost acuzat de prostii, pot să spun așa, mai ales de șovini și de naționaliști. Noi vrem ca copiii maghiari din România să vorbească foarte bine limba română.
Eu sper să vă și ia, să vă și ia, să poate vă ajute și acest proiect România Educată. Domnule Demețo, pare așa că vreți să spuneți ceva, să aveți un comentariu. Foarte tare, apreciam foarte tare discursul domnului Cioma și vreau să-i spun că sunt și români olteni din Slatina care vorbesc maghiară, sova nodion eu besil nivele de Cioma Ur. Și eu am învățat maghiara ca limbă străină. A fost un lucru pe care am dorit să-l fac și am învățat pentru că am vrut să... Am absolvit o școală, un colegiu american în Ungaria și 2 ani de zile am învățat limba maghiară ca limbă străină pentru că am vrut să-l citesc pe Petru Fișandor în maghiară. Hofirfi vod lici firfi. Adică dacă ești bărbat, atunci fii bărbat. Cred că un astfel de discurs care este extrem de echilibrat și care aduce foarte multă pace într-o Românie agitată și tulbure ar ajuta la clarificarea unor situații care istoric vin cu anumite tensiuni. Deci am vrut să-l felicit pe domnul Cioma pentru discursul excepțional și să-i spun că în același timp găsește și la Slatina olteni care vorbesc maghiară, tot ca limbă nematernă, ca limbă străină învățată și sunt foarte mândru de acest lucru. Avem, domnule Pălărie, 300.000 de copii cu aproximativ 300.000 de copii cu vârsta între 7 și 17 ani care apar în statisticile naționale, dar nu apar înscriși la școală. Este aceasta o cifră reală a copiilor care nu sunt înscriși în sistemul educațional? Există mai multe suspiciuni privitoare la capacitatea statului român de a integra și de a asigura acest drept constituțional la educație publică. Nu mai vorbesc de calitate, dar măcar educație publică. Există inclusiv în noile prevederi ale legilor educației, sancțiuni adresate părinților care nu își trimit copiii la școală. Dar noi discutăm acum de mai multe cifre care par în mod ciudat să nu corespundă cumva realității. Ceea ce spuneți dumneavoastră, pe de o parte, vorbim despre copiii care sunt și probabil că apar în evidența populației, dar nu ajung să fie la școală. E o mare discuție aici dacă nu cumva ei au reușit sau au plecat din țară în diferite forme. A doua chestiune este o posibilă Mai sunt o categorie de părinți care au început, că există această modă, da, să faci școală acasă, adică să nu îi înscrii într-un sistem educațional. Da, numai că acei copii au ajuns cumva să fie obligatoriu inițial înscriși în sistemul de învățământ și apoi transferați către, de fapt, niște școli din străinătate. Asta este procedura. Dar a nu înscrie copilul sau a avea copil în România, prezent în România, care nu figurează ca participând la niciuna dintre unitățile școlare, nici din România și nici din străinătate, asta este un lucru grav care poate să fie sancționat. Dar a doua cifră, iertați-mă, vă rog puțin doar să le punctez, este una care se discută despre supra-raportarea copiilor în sistemul școlar. Știm cu toții că modelul acesta de finanțare standard per elev, în funcție de numărul de elevi înscriși într-o unitate școlară, duce la valoarea fondurilor înmulțită, sigur, finanțarea standard per elev înmulțită cu cifra de școlarizare, duce la fondurile direcționate către acea unitate de învățământ, din partea Ministerului Educației care acoperă salarii, profesori și așa mai departe. Nu ar trebui puțin legea să fie exact invers, în sensul în care copiii care nu merg la școală, care nu participă, să există sancțiuni eventual pentru părinți, să fie trași la răspundere, adică cumva... Ar trebui să fie un cumul, nu doar sancțiuni, ci și servicii sociale. Da, într-adevăr, trebuie să fie pe absolut Degea pe toate PC-urile din toate UAT-urile din România, unde sunt administrativ teritorial, ar trebui să, într-adevăr, să aibă un registru a unor copii care sunt fie în risc de abandon școlar, fie nu figurează ca fiind înscriși la o școală, apoi ar trebui să existe, într-adevăr, instrumente, mecanisme și uneori ele funcționează pozitiv. Stați puțin, că aici avem o problemă. Dacă școala, care are nevoie de copilul ăla ca să primească finanțare, nu raportează faptul că copilul nu participă la ore, nu vine la ore, practic îl acoperă pe acel copil, da, pentru finanțare, adică e o zonă vulnerabilă, toată lumea se învârte în jurul acestei probleme și practic nu există o lege care să spună foarte clar ce trebuie făcut în anumite situații, cum poți rămâne. Finanțarea e legată de copil, copilul nu participă la școală, poate pe părinte nu-l interesează. Și acum ajungem la exact copilul ceea ce... este în centrul unei probleme pe care pare așa că nimeni nu o rezolvă. Copilul este în mijlocul unei probleme care ține de prăpastia statului român între intenție și realizare, între lege, pentru că hârtia suportă orice, și capacitatea statului de a executa și a implementa legea. La ce mă refer? Noi avem cu toții din anul 2011, da, prevăzute în legea educației naționale, care până acum câteva minute când a fost semnată noua lege,
sigur, de fapt, declanșatorul noilor legi este publicarea monitorului oficial, dar această lege educația națională din 2011 prevedea mai multe lucruri. Printre altele, țineți-vă bine, catalogul online. Ce ar fi însemnat catalogul online? O evidență în timp real la nivelul întregii rețele școlare din România, a tuturor absențelor, notelor, mediilor închise, de la, situația școlară. Dați de o profesoară. Există? Era zilele trecute o știre cu o doamnă profesoară care nu voia să încheie, mediile pentru că nu voia să scrie nimic în catalogul virtual. Exact. Și atunci discutăm despre capacitatea cât mai aproape de acel profesor, în cazul, în speța aceasta, la nivel de unitate școlară și Consiliul de Administrație, care ar trebui să poată să aibă instrumentele de a obliga această trecere în catalogul virtual. Degeaba le avem pe hârtie dacă ele nu sunt în realitate. Dacă acest catalog ar funcționa, am fi văzut absențe în timp real ale unor copii, atunci ar fi putut să fie făcute niște sesizări către DGSFC-urile primăriilor și ar fi putut să fie, să aibă loc o intervenție ca să vedem ce lipsește acolo. Motivație, poate lipsește o pereche de încălțăminte, poate lipsește un ghiozdan, poate lipsește o masă caldă care în momentul de față se acordă numai în 450 de școli din toată unitatea de... Domnule Cioma Boton, nivelul, adică problemele astea din educație nu sunt doar în legile educației semnate astăzi. Vedem, discutăm și aici, dezbatem și aici, vedem, ne-ați spus și dumneavoastră puțin mai devreme de o altă problemă pe care o au cei din comunitatea pe care o reprezentați, dar ce legi mai putem să facem sau cum putem să mai îmbunătățim astfel încât să ne asigurăm că 300.000 de copii care apar statistic în acest moment n-ar fi înscriși la școală, cum îi asigurăm pe cei din medii defavorizate că au acces la educație, că merg la școală efectiv și care cine să învețe. Am văzut și protestul profesorilor, aveau dreptate să își ceară drepturi financiare mai mari, însă pare așa că ne blocăm în mici probleme și că nu vedem, sau cel puțin, nu știu, de la patru cotroceni mai degrabă, poate nu se vede toată problema de ansamblu pe toată zona de educație. Eu cred că și din cotroceni se văd toate problemele. Dar așa mai mult credeți? Ca sigur că prin aceste două legi nu vom rezolva toate problemele pe care le-ați enumerat. E foarte clar. Avem nevoie de alte politici publice, de lei secundare, sigur, ca toate aceste probleme pe care le-ați enumerat să le rezolvăm cumva. Și dumneavoastră, de exemplu, în mediul rural, câte școli există cu toalete în curte, încă, să spun așa. Acesta este un aspect acum, sigur. Poate nu cel mai important, dar este și acesta un aspect. Da, sigur, poate dacă copilul ăla are niște condiții bune la școală, să îi placă să meargă la școală, poate merge de drag la școală, chiar dacă poate acasă nu are toate condițiile, dar merge la școală și găsește niște condiții mai bune. E clar că îl atrage într-un fel locul, locația, poate au o tablă interactivă, poate au acces la internet. Absolut. E foarte important ca aceste școli și mediul rural să fie dotate. Și avem nevoie de asemenea politici publice și de posibilități financiare din bugetul de stat ca să putem efectua aceste dezvoltări și în mediul rural. Nu să putem rezolva de pe o zi pe alta probleme pe care nu s-au rezolvat, să spun așa, în ultime 33 evident de, că nu, dar de poate... ani, dar evident că e foarte sigur că prin aceste două legi aspectele pe care le-ați enumerat nu le vom rezolva. Aici este nevoie de o activitate amplă din partea statului, un stat eficient, administrații publice locale eficiente, pentru că și administrațiile publice locale au atribuție în acest sens privind dotarea școlilor. Deci e o problemă foarte, foarte complexă. O altă problemă e că de multe ori în mediul rural avem profesori care fac naveta, stau foarte puțin în acel mediu și din acest motiv vedem că în cazul unor avem și probleme cu modul în care își desfășoară activitatea la școală, deci sunt probleme complexe. Domnule Demețo, știu că există foarte mulți bani în PNRR, prin care ar trebui o parte din aceste probleme să se rezolve, tocmai pentru că în PNRR au fost alocați extrem de mulți bani pentru România miliarde. Educată. Până acum, este un punct de vedere personal, până acum cei mai mulți dintre miniștrii care au gestionat educația din România au fost simpli administratori. Adică s-au asigurat, și asta în special în orașe. Credeți că în ultimii 3-4 ani așa au fost de la PNL, au fost colegi de-ai dumneavoastră. Îmi atrage atenția la ce am spus eu. Mulțumesc. Da. Repet, cei mai mulți dintre miniștrii de după Revoluție încoace au fost simpli administratori ai
învățământului. Ce înseamnă asta? S-au asigurat, în special în orașe, că au clădirile centrală termică să încălzească iarna în unele dintre orașe. Adică în sensul s-au preocupat de problemele superficiale ale educației. Problemele structurale, una dintre ele fiind legea educației care astăzi a fost promulgată de un ministru PNL, dacă tot ați adus vorba, nu voiam să politizez. Mai nou chiar înscris în PNL, pentru că e de curând doamna Deca proaspăt înscrisă la PNL sector 6. Da, știu. Și înainte tot un ministru PNL a fost. Ce să zic? Acum, dumneavoastră ați vrut să ducem în zona politică, eu n-am vrut să politizez educația. Dar, revenind, deci aceste lege... Cineva trebuie să-și asume și sigur răspunderea. Și răspunderea vine la această lege a educației, care din punctul meu de vedere este una dintre problemele structurale ale educației, vine în completarea altei probleme structurale a educației, și anume salariile profesorilor, da, care au fost mărite recent și care intră într-o zonă de decență. Atenție, decență, nu confort, dar este o zonă de decență. E mai bine decât a fost. E o zonă de decență și sper că aceste salarii mărite vor face ca problemele despre care vorbea și domnul Cioma cu profesorii din mediul rural să dispară și să ne întoarcem la statutul profesorului. Dacă ne aducem aminte, în special în comunitățile rurale, erau trei oameni care contau, care erau sfătuitorii satului. Preotul, primarul și învățătorul. Deci sperăm ca prin această măsură a salarizării decente, care sperăm de asemenea să meargă spre o salarizare corectă, să rezolvăm și această problemă din nou, de structură. Și a treia, pe care sper să o rezolvăm la rândul foarte ei... Foarte multe speranțe aveți. Este aceea, păi nu, dar două sunt rezolvate. Stați un pic. Două sunt rezolvate. Avem legea educației și avem legea salarizării. Deci două din trei, eu văd că sunt trei. Da. Atenție, deci eu văd că sunt trei probleme structurale. Nu, salariile profesorilor aduse într-o zonă de decență. Încă nu sunt aduse într-o zonă. Ba da, este o ordonanță semnată. A fost o ordonanță cu 1300 de lei, okay, care în iulie și august nu primesc decât 10%. Și, departe de decență. Deci, mie mi se pare că dacă profesorii au spus că este în regulă, putem sigur noi doi să nu fim de acord. Dumneavoastră în special ca politician al opoziției. Nu, dumneavoastră reprezentați USR-ul. Văd că insigna din piept e USR, nu zice profesorii. Profesorii reprezintă altcineva. Ce a spus profesorul? Eu spun în dialog. Da, sigur, dumneavoastră sunt și profesori nemulțumiți în continuare, n-am niciun dubiu. E greu când ai 100 și ceva de mii de profesori sau cât sunt în România. M-ați prins membru atât în Comisia de Învățământ cât și în Comisia de Muncă. Știu exact legea 153 și modificările aduse de ordonanță și vă spun, suntem departe de zonă de normalitate. Mai mult decât asta atât. Asta este părerea noastră din opoziție. Sigur că da, eu sunt de acord cu dumneavoastră. Când erați la putere, n-ați reușit să faceți nimic pentru profesori. Din opoziție, putem să vorbim unul peste altul. Mă întrebase ceva, dar putem să vorbim unul peste altul. Eu am experiență. Eu am experiență cu cei de la AUR. Eu am experiență cu cei de la AUR. Nu cred că vreți să mergeți în zona aceea. Doar cu asta și închei. Al treilea pilon structural din punctul meu de vedere este cel al manualelor, care sunt din punctul meu de vedere de asemenea foarte în urmă, sunt perimate din punctul de vedere al conținutului și ar trebui și acolo o reformă autentică, astfel încât manualele să fie cu adevărat un instrument pentru profesor și nu cum sunt acum, luăm manualul și ne mai asigurăm că îl mai aducem la sfârșitul anului ca să-l ia și clasa următoare. Deci aceștia sunt cei trei piloni: legea educației, salarizarea și manualele. În momentul, două dintre ele sunt rezolvate. Sigur că unii nu sunt mulțumiți. De acord. Mulți sunt mulțumiți. Nu poate să fie exact. Nu poate să fie toată lumea mulțumită întotdeauna. Au crescut salariile medicilor. Sunt medici care câștigă 3.000 de euro, medici care câștigă, sigur, 5.000 de euro. Sunt și medici nemulțumiți. Cu 5.000 de euro și continuă să ia șpagă. Sigur că da. Nu, de medici vorbim. Haideți să nu facem acuzații. Păi nu, păi facem că sunt articole publice cu un medic de la Spitalul Militar care acum câțiva ani a cerut o șpagă să urce până la etajul 4. Sunt articole publice. Erau salariile de asemenea la 5.000 de euro, dar sunt cazuri publice de corupție în zona medicilor. Nu le spun eu, le spune presa. Eu n-am văzut presă care să mintă, să mă iertați. Evident, corupție există pe toate palierele și peste tot. Dar și la salarii de 5.000 de euro. Și la salarii de 5.000 de euro. Avem acuze și la nivelul magistraților. Am văzut de la domnul, de la USR, de la că nu e bună CCR-ul. Cât se poate de simplu. Prevederea care exista inițial în versiunea Sorin Câmpeanu a legilor educației, și anume, indiferent de grila de salarizare, salariul profesorului debutant va începe de salariul mediu brut pe economie,
A fost o prevedere care a apărut în prima variantă, a apărut inclusiv în varianta care a intrat în guvern în versiunea a doua, doamna Ligia Deca, dar una care o prevedere la care s-a renunțat în timpul, să spunem așa, adoptării în cadrul ședinței de guvern. Ori acea prevedere este unul dintre lucrurile pentru care sindicatele pe bază de referendum au ieșit în grevă. Să spună, vrem să intrăm în acea prevedere. De ce? Pentru că dacă ați scos-o de acolo e un semnal prost și dacă mai dați și o ordonanță austerități în care spuneți cheltuielile se taie, nu sunt bani, e un al doilea semnal prost. Nu credem că profesorii și meseria didactică va mai fi vreodată respectată. Asta a fost motivul de protest și motivul de intrare în grevă. Ori acest deziderat de care vorbim și pe care noi să spuneți rezolvat, nu este rezolvat în acest moment. Există doar o versiune intermediară, o creștere pe 1.300 de lei brut. Știu exact situația, știu exact cu cât crește salariul fiecărui cadru în perioada iulie-august, așa cum spuneam, deci numai 10% din valoarea acestei creșteri, iar apoi din septembrie până în decembrie există această creștere. Dar ea Deci există un calendar intervine care să asigure există un calendar, că noi doi cădem de acord că facem un calendar pe un proiect și la sfârșitul calendarului avem o situație de fapt. Situația e rezolvată în sine. Da, cum să nu? Din păcate, dovadă că profesorii și prin sindicate au spus, domnule, de acord, suntem mulțumiți, ne întoarcem la ore. Este principala problemă faptul că politicienii de astăzi s-ar putea ca peste 5 ani sau 10 ani, când ar trebui să vedem efectele acestei legi, sunt șanse foarte mari să nu mai fie, sau cel puțin nu în prima linie a politicii. Nu mai avem foarte mult timp și vreau o concluzie scurtă și voi începe cu domnul Cioma Botond, vă rog, o concluzie la aceste legi ale educației, la evenimentul care a avut loc astăzi la Palatul Cotroceni și ce credeți că urmează mai departe pe zona de educație, dacă vom reuși cândva să ieșim din această paradigmă? Este un pas înainte, este o lege perfectibilă, urmează aplicarea ei și vom vedea ce probleme vor surveni în timpul aplicării acestor acte normative și vom acționa în consecință. Și dacă peste câțiva ani nu vom fi noi, vor fi alții care vor putea să modifice. Dacă vor considera că este nevoie, aceste legi poate să pot să le modifice la vremea respectivă. Să nu vină să vă spună că au primit greaua moștenire. Domnule Demeț, o concluzie foarte scurtă, vă rog. Cred că este un punct de referință, un punct de plecare, un T0 și cred că era necesar acest punct. Dacă continuăm să vorbim fără să avem un T0, un punct de plecare, nu vom progresa niciodată. Din acest moment putem să progresăm. Vor fi stângăcii? E posibil. Vor fi lucruri care pot fi îmbunătățite? E posibil. Dar avem un punct de plecare cu ceva solid la care ne putem referi. Domnule Pălărie? Foarte scurt, USR a criticat aceste legi încă din vara anului trecut, spunând că nu vor rezolva nicio problemă. Mai nou, doar ca să lămurim, vine grupul de specialiști în educație al OECD-ului și dă dreptate USR-ului. Vine și spune că aceste legi... Ce au spus mai exact? Sunt mai multe rapoarte distincte, care vin și spun va exista foarte multă risipă a resurselor din sistem. E o prostie, dubla subordonare a unităților școlare către două direcții județene distincte pe structura și organigrama viitoare și de asemenea faptul că nefiind precizate direcțiile de investiție pentru această finanțare suplimentară până la 15% din bugetul de stat, vom avea clar lacune și lipsă de reformă. Ce interesant este că OECD nu a criticat legile actuale, a criticat sigur că da situația indicatorilor macro, dar aceste legi, culmea, înainte să fie promulgate, au fost în mod repetat deja criticate, desfințate de către rapoarte de specialiști internaționali. Să știți că încă mai aveți timp în Parlament să mai faceți câteva modificări, dacă chiar sigur, se vrea, se poate din toamnă face, vor fi aduse modificări sau propuneri de modificări pentru de legile modificări care vor intra în vigoare. Bine, eu vă mulțumesc foarte mult că ați fost prezenți astăzi aici. Bineînțeles, rămâneți pe Prima News pentru că România Politică se întoarce la fix. Bună seara, de fapt, și bine v-am găsit, Larisa Bernaschi. Continuăm în și cea de-a doua oră la România Politică.
Schimbăm puțin subiectul și mergem la Berlin, acolo unde premierul Marcel Ciolacu a lăsat puțin tensiunile din coaliție și a plecat în cea de-a doua vizită sa externă de la preluarea mandatului. A ajuns astăzi la Berlin alături de mai mulți miniștri din cabinetul său cu un avion de linie. Au avut o escală la Viena. Vom discuta despre toate aceste subiecte cu Ionuț Troie din partea Partidului Național Liberal, care ni se va alătura în curând, Gabriel Zetea din partea Partidului Social Democrat printr-o intervenție Skype și la fel și domnul Radu Miruță din partea USR, care iese tot prin intervenție, prin videoconferință în direct cu noi. Domnilor, bine ați venit la România Politică și aș vrea să vorbim puțin despre această deplasare pe care premierul Marcel Ciolacu a avut o are de fapt astăzi, în urmă cu puțin timp, încă era în declarații comune cu Olaf Scholz la Berlin. La ce ne așteptăm, domnule Zetea, de la această deplasare atât de importantă, această vizită externă? Bună seara, în primul rând, și vă mulțumesc pentru invitație. Sigur că mă bucur că premierul României, până la urmă, Marcel Ciolacu, a ales cel mai important partener comercial al României ca și vizită, că această vizită a fost negociată în cel mai mic detaliu, pentru a avea, până la urmă, rezultate concrete. De la forumul economic cu participare românească în Germania, care se va desfășura în această toamnă, la discuțiile concrete în ceea ce privește investițiile germane pe teritoriul României, parteneriatul în cadrul NATO, până la urmă, și investițiile pe care Germania le preconizează să le facă în industria de apărare, iar o parte din aceste investiții să se desfășoare în România. Sunt câteva lucruri concrete pe care premierul Marcel Ciolacu le-a pregătit ca și propuneri. Sperăm să existe acțiuni concrete în perioada următoare, anunțuri concrete pe care atât premierul României cât și cancelarul Germaniei Olaf Scholz să le facă, astfel încât să fie vești bune pentru România, mai important decât orice. Domnule Miruță, cum vedem această vizită externă în Berlin a domnului Ciolacu? Sigur, eu vă spun, fără niciun picătură de ironie, că mă bucur că premierul României merge în Germania și merge chiar cu o delegație foarte numeroasă. Însă vă explic de ce mă bucur, pentru că eu sper ca în urma acestei vizite domnul Ciolacu să se întoarcă de acolo măcar cu mintea românului de pe urmă. Să se întoarcă de acolo cu niște beneficii concrete pentru situația din România. Spre exemplu, cei din Germania aduc cărbune din Noua Zeelandă cu vaporul, România are cărbune pentru următorii 50 de ani, pe care nu este capabilă să-l valorifice la nicio capacitate pe plan local. Bazinul Oltenia are cărbune de o calitate mai bună pe care România îl caută în Noua Zeelandă. Într-o delegație a Parlamentului României, ministrul energiei din landul Baden-Württemberg din Germania a solicitat informații despre posibilitatea de a cumpăra cărbune din România. Am văzut că din delegația domnului Ciolacu face parte și ministrul apărării. În județul Gorj avem o fabrică de armament care are câteva milioane de euro pe care nu este capabilă să le folosească pentru a-și îmbunătăți linia de producție. Poate că vedem că se întoarce domnul Ciolacu din Germania cu ceva informații despre această industrie de armament. Dincolo de aceste lucruri, vizitele astea politice, dacă nu au o consistență concretă pentru țara noastră, sunt niște acțiuni de punctat ca relații bilaterale și atât. Aș vrea să vă citesc puțin din ce spunea domnul... Îmi permiteți doar o secundă, că vă rog. Vă rog, domnule Zetea. E extrem de dificil de auzit un reprezentant al USR-ului care vorbește despre industria de cărbune, până la urmă, și extracție de cărbune în România, având în vedere că ei sunt cei care au scris PNRR-ul, USR-ul, sunt cei care s-au angajat în fața Comisiei Europene că închid exploatările de cărbune în România, că avem jaloane în PNRR prin care inclusiv s-au întârziat plățile prin PNRR, tocmai pentru că pe zona de energie, pe zona de reconversie în ceea ce privește energia de pe cărbune, pe energie regenerabilă, am avut întârzieri și acum ei se miră că România nu mai extrage suficient cărbune. Mie mi se pare de o ipocrizie fără margini. Domnule Miruță, o să vă dau imediat cuvântul, pentru că dacă vorbiți amândoi în același timp, telespectatorii nu mai înțeleg nimic, nu vă aud nici pe unul, nici pe celălalt, tocmai de aceea o să vă rog să vorbiți
vorbim pe rând. Domnule Miruță, vă rog. Domnule Zeta, probabil că la Maramureș cunoașteți mai puțin ce presupune planul de restructurare al complexului energetic Oltenia și probabil că pe dumneavoastră din nordul țării nu vă interesează de ce se întâmplă în zona de sud. Vă reamintesc că planul de restructurare al acestui complex a fost agreat de către Guvernul României, Comisia Europeană, după ce PNRR-ul a fost aprobat. Deci în PNRR nu erau condițiile din planul de restructurare. Mai mult decât atât, în PNRR ținta este 2032. Dumneavoastră l-a ținut în brațe pe Virgil Popescu și dumneavoastră de la Partidul Social Democrat săptămâna trecută ați votat în Parlament Ordonanța 175 care prevede închiderea capacităților pe bază de cărbune în România mai devreme decât o cer instituțiile europene. Mai mult decât atât, nici măcar când ați fost partidul principal în Guvernul României, nici acum cât aveți premier, nu a solicitat Comisiei Europene o discuție despre planul de restructurare al acestei companii. Aveați obligația să faceți acest lucru pentru că Comisia Europeană transmite tot felul de mesaje cum că este deschisă la a schimba condițiile din planul de restructurare care, vă repet, sunt diferite de cele din PNRR. Încercați să faceți o confuzie, probabil intenționată sau probabil din neștiință. Uitați că în completarea... Numai puțin, domnule Zeta. E nevoie în continuare de o replică. L-am ascultat cu mare drag pe domnul Miruță. Sigur, în continuare, ipocrizia USR-ului nu cunoaște niciun fel de margini. Vă spun foarte clar. Domnule Miruță, aveți respect. Eu v-am ascultat toate aberațiile. Niște termene ce-au votat dumneavoastră. Că sunteți ipocriți. Domnule Zeta, domnule Miruță, vreau să vorbim sau să vorbiți pe rând, pentru că altfel o să mă văd obligată să vă închid cel puțin unuia sunetul și nu o să vă mai auziți deloc. Aș vrea să vedem puțin... Dați-mi voie să-i spun domnului Miruță următorul lucru. Foarte scurt, domnule Zetea, vă rog. Atunci când vorbim despre Virgil Popescu, le aduc aminte că au fost în guvern cu el, PSD-ul l-a criticat ani de zile până în momentul în care Marcel Ciolacu, premierul actual al României, a spus în felul următor, că nu se va mai regăsi în guvern. Vă aduc aminte acest lucru. Tocmai pentru că Marcel Ciolacu a spus că nu are ce să caute un asemenea personaj în guvern, nu s-a mai regăsit. Dumneavoastră cu el împreună ați făcut liberalizarea pieței de energie în România. Dumneavoastră sunteți cei care a susținut liberalizarea pieței de energie în România. Dumneavoastră sunteți care ați făcut aceste prețuri la energie în România, tocmai pentru că v-ați angajat la niște ținte în ceea ce privește reconversia industriei de cărbune în energie regenerabilă, pentru care România nu era pregătită. Ați făcut aceste lucruri. Haideți să vedem puțin și ce spune domnul, ce mesaj a transmis domnule Zetea, domnule Miruță. Aș vrea să vă citesc puțin, dacă îmi permiteți și mie să vorbesc, vă mulțumesc tare mult. Dacă ce a transmis premierul Marcel Ciolacu la Berlin alături de Olaf Scholz, cu care a ieșit în declarații comune și spune așa Marcel Ciolacu: există premisele pentru ca România să fie un hub pe zona de energie. Avem numeroase resurse proprii, dar și proiecte pe zona de energie care o să asigure României un rol determinant în stabilitatea regiunii. Ce înseamnă acest lucru, domnule Zetea? Cum interpretăm acest lucru? În primul rând, România are cu adevărat interesul de a deveni independentă energetic, odată pentru a ne crea propria energie pe care o dorim, din toate punctele de vedere, iar apoi, evident, să ajungem să facem export, pentru că avem această capacitate. Dacă ne uităm în ultimii 30 de ani de zile, capacitatea doar pe energie electrică a României s-a redus de undeva de la o capacitate producție de 25.000 MWh, s-a redus undeva la 7, 8, 9.000 în funcție de zi și în funcție de cum bate vântul sau cât de tare este soarele. E mult prea puțin pentru ce are nevoie România și pentru capacitatea noastră de producție. În același timp, uite, anunțul pe care l-a făcut compania Black Sea Oil în Marea Neagră, în ceea ce privește exploatarea de gaze naturale, astea va duce până la urmă România în zona de a fi cel mai mare producător de gaze naturale din Europa, odată cu închiderea capacităților de extracție de gaz natural din Olanda, lucru care a fost anunțat. Astea sunt lucruri îmbucurătoare, doar că e nevoie de investiții și e nevoie să înțelegem că împreună cu Germania, ca și partener, iar aici contează foarte mult relația personală între cei doi lideri, premierul României Marcel Ciolacu, ca reprezentant al Partidului Social Democrat și vicepreședinte internațională socialistă, și de asemenea Olaf Scholz, tot un om de stânga din partea socialiștilor germani, la același nivel cu Marcel Ciolacu în internațională socialistă. Aceste lucruri au contat
contact și în momentul în care această vizită a fost negociată, relația personală și strângerea relațiilor între cele două țări, investițiile comune care se pot face, sunt de bun augur. Acum, că le place unora, că nu le place altora din opoziție să recunoască acest lucru, Marcel Ciolacu a fost primit până la urmă cu prietenie și căldură de către Olaf Scholz, iar acest lucru este vizibil până la urmă cu ochiul liber în imaginile care sunt transmise și în acest moment din conferința de presă. Este clar că are o relație foarte bună, având în vedere că este prima vizită externă, mă rog, a doua vizită externă, dar totul în primele săptămâni de mandat, adică această vizită cumva a fost organizată în ultimele două săptămâni. Domnule Miruță, vă rog, acum un scurt comentariu despre declarația lui Marcel Ciolacu. Pentru a fi un hub de energie în Europa, ar trebui să ai mai multă energie. Domnul ZTA fie este neinformat, fie joacă un teatru absurd. Pe liberalizarea prețurilor la energie sunt doar semnăturile PSD. Pe chestiunea cu cărbunele, vă reamintesc că niciun parlamentar al USR nu a votat acea ordonanță de decarbonizare. Dacă dumneavoastră de la Partidul Social Democrat ați fi avut o atitudine responsabilă, vă rog să chiar vorbiți pe rând. Popescu și ați fi observat că ce face Virgil Popescu nu este în regulă, ar fi fost obligatoriu să vă opuneți. Dar domnule Zetea, Partidul Social Democrat a votat întreruperea și scoaterea din sistemul energetic național a capacităților de producție a energiei pe cărbune și va sacrifica... Pentru că le-a scris în PNRR! Domnule Zetea, domnule Miruță, aș vrea să vă întrerup puțin pentru că între timp a ajuns în studio și domnul Ionuț Troie, purtător de cuvânt al Partidului Social Democrat, al Partidului Național Liberal. În seara asta l-am făcut pe Nicolae Ciucă de două ori premier în locul lui Marcel Ciolacu și pe dumneavoastră de la Partidul Social Democrat. Bine ați venit și comentam puțin această vizită pe care Marcel Ciolacu o efectuează la această oră în Berlin. Cât de importantă este pentru noi, pentru România și pentru statutul nostru în Uniunea Europeană? Este extrem de importantă în prisma faptului că vizităm unul dintre cei mai importanți actori pe zona relațiilor internaționale din Europa. Evident că Germania este un factor de decizie, un partener de care avem nevoie. Agenda noastră de interese în plan extern este una vastă. Din păcate, există chestiuni în care ei ne pot ajuta mai puțin, dar există și decizii la care ei pot participa și, bineînțeles... Avem și o comunitate mare de români acolo. Avem o comunitate mare de și români. Mulți care merg sezonier să lucreze în Germania. Germania a fost una dintre destinațiile preferate de români, apropo de exodul și de migrația populației de după 89, dar poate mai important decât, eu știu, drepturile minorităților noastre acolo, care sunt pe deplin respectate, de altfel și interesele lor, că n-ar fi plecat dacă acolo nu ar fi bine și din punct de vedere material și din punct de vedere al condițiilor vieții. Din punct de vedere al drepturilor acestei țări în plan european, eu cred că Germania poate să ne ajute, de exemplu, în relația cu Austria. Se știe și e de notorietate faptul că cele două țări sunt apropiate în ceea ce privește anumite decizii la care nu de puține ori au fost pe aceeași lungime de undă. Avem nevoie de Austria pentru că indiferent de cine deține această președinție rotativă a Uniunii Europene, pe zona Schengen depindem evident de fiecare vot pe care îl putem aduce în favoarea României și, din păcate, ne-a rămas unul singur și anume Austria. Să poate cancelarul german are o influență sau o relație mult, mult mai apropiată cu Nehammer, pentru că decizia, din păcate, îmbrățișează așa sau un caracter subiectiv, n-are niciun fel de legătură cu bunele relații, cu angajamentele pe care le-am onorat în raport cu ce înseamnă spațiul Schengen, ci mai degrabă de o ecuație politică internă, de un an electoral extrem de important în Austria, în care, din păcate, aceste decizii sunt influențate de interese politice. Poate cei doi se cunosc mult mai bine și poate relaționează mult, mult mai lejer decât avem noi și niște imagini. Imaginile sunt de la Viena, din aeroport. Sunt imaginile în care premierul Marcel Ciolacu ajunge la Viena, acolo unde a avut escală în drumul său spre Berlin. Îl vedem pe Marcel Ciolacu cărându-și singur bagajele, la fel și pe ministrul Radu Oprea, ministrul apărării Angel Târvă, la fel făceau același lucru, un gest de normalitate sau un PR politic? Și aș începe mai întâi cu domnul Zetea.
Nu e PR, e Marcel Ciolacu. Așa este el construit ca și persoană. Mesajul ăsta încearcă să-l transmită de 3 ani de zile în interiorul Partidului Social Democrat. De normalizare, până la urmă, de schimbare a Partidului Social Democrat, exact în zona de reprezentare, până la urmă, social-democrată. E felul în care simte el că trebuie să facă politică și, repet, încearcă să transmită acest lucru și tuturor celorlalți colegi. Partidul Social Democrat și-a schimbat destul de mult înfățișarea odată ce a ajuns să fie condus de către Marcel Ciolacu, pentru că până la urmă liderul dă tonul și astfel de gesturi nu sunt doar simbolice, ele sunt repetate. Eu l-am mai văzut pe Marcel Ciolacu făcând același lucru și atunci când nu avea foarte multă atenție a presei sau nu când era filmat, face aceste gesturi în mod frecvent și e absolut normal până la urmă un astfel de mesaj transmis de către politicienii români nu cred că strică absolut nimănui. Acela de un apel la decență până la urmă. Domnule Miruță, PR politic sau normalitate ca premierul unei țări să meargă în vizită oficială cu avion de linie? Ar trebui să fie normalitate, dar atât de îndepărtată e clasa politică de normalitate încât a ajuns să ne surprindă când un politician face un gest normal. Opus de ce spunea domnul Zetea, eu l-am văzut de fiecare dată și puteți să vă uitați pe înregistrările publice din Camera Deputaților, atunci când domnul Ciolacu conducea ședința Camerei Deputaților, nici măcar propria cartelă nu și-o căra. Venea cineva de la cabinetul dumnealui și introducea cartela în consola de vot. Sigur că acum lucrurile sunt cu multă atenție și încearcă să facă gesturi de PR, dar gesturile acestea, atunci când sunt opuse vieții tale de zi cu zi, par un pic forțate. Dar cât timp se și străduiește să se comporte ca un om normal, e o chestiune pe care eu urez să o desfășoare în tot parcursul acesta de premier al României. Aș vrea să le spun telespectatorilor că în acest moment pe ecran văd imagini de astăzi, imagini de la vizita de la Berlin, l-am văzut, da, pe Marcel Ciolacu alături de Olaf Scholz, iată, de la sosire, de la primire, au avut și o întâlnire tet-a-tet, apoi discuția s-a extins și cu membrii delegației care fac parte. Aceasta este o imagine de la discuția tet-a-tet dintre cei doi șefi de guverne, iată și fotografia oficială. Îl vedem pe Marcel Ciolacu extrem de relaxat, așa a spune, dar aș vrea un comentariu foarte scurt, domnule Stroie, de la dumneavoastră cu privire la acest PR politic sau o normalitate pentru România să meargă premierul cu avion de linie, să-și care bagajul, să aibă escală, să facă 5 ore până la Berlin pentru o vizită oficială? Aș avea recineri să comentez. Oamenii politici în general știu foarte bine că sunt atent priviți și, bineînțeles, orice fel de gest, chiar dacă nu ești în fața camerei de la vedere, poate fi interpretat. Acum aș merge pe ideea domnului Zetea, ci mai degrabă, cred că premierul vrea să transmită un mesaj public. În mod evident, toți ochii sunt pe el în moment de față, mai ales în primii pași care îi face în această funcție de prim-ministru, vrea să transmită probabil un mesaj de normalitate, cum de altfel îi stă bine unui social-democrat, apropo de aceste lucruri, că se poate de naturale și firești, în totală contradicție cu ceea ce, din păcate, PSD-ul etalase până în momentul de față la nivel de leadership. Știți foarte bine, am avut episoade în care nu de puține ori erau președinții ai acestui partid care nici măcar barca nu și-o împingeau în condițiile în care alăturile erau femei. Dar nu comentez mai mult, mie îmi plac aceste imagini. Spun sincer, Marcel Ciolacu se comportă absolut normal. Mesajul pe care îl transmite în plan public este unul de normalitate, de decență, până la urmă. Uitați-l și pe domnul Tâlvăr, da, care și până la urmă își cară singur bagajul, își pune... Da, eu cred că până la urmă știau ambii că sunt toți ochii sunt pe ei și era absolut normal să încerce în prima deplasare să proiecteze așa o imagine de un oameni de normali. Este că în avionul cu care s-au deplasat oficialii români s-au aflat și o parte din jurnaliștii români care i-au însoțit în această deplasare. Cu atât mai mult. E foarte bine, un om politic trebuie să știe mereu că toți ochii sunt ațintiți asupra lui și să fie foarte îngrijit și în comportament și mai ales dacă își dorește să proiecteze așa o imagine de om simplu, de om normal, să, da. Eu știu, fac aceste eforturi să și, eu știu, să aducă bagajul. Știți că n-am văzut asta la domnul Ciucă, apropo că tot l-am făcut premier în perioada care eu era premier. Eu vă asigur că domnul Ciucă poate este, chiar dacă pare subiectiv ceea ce spun, unul dintre cei mai modești și cât se poate de sinceri oameni politici
pe care i-a avut România până acum. Lucrez cu el de un an și jumătate cel puțin. Știți vă asigur, de mai bine că ați candidat acolo împreună la Doj. Este un om cu sufletul curat, cu mâinile curate și cu cele mai bune intenții. Da, da. Și comportamentul dânsului n-a diferit niciodată de cel afișat astăzi de Marcel Ciolacu. Și cu pensie specială, nu... fumul de pensie cu salariu. Nu se regulasează niciun moment să se facă de râs, ca de fiecare dată cu mesaje. O secundă, domnule Miruță. Eu vă spuneam aprecierea mea față de un om cu o carieră și cu probitate morală și cu, eu știu, un comportament ireproșabil. Așa îl cunosc pe domnul Ciucă. Cei care îl cunosc, care au lucrat cu dânsul, apropo, și în zona profesională, zona militară și în zona instituțională, știu foarte bine de la ce mă refer. De menționat că dânsul, atunci când avea deplasări externe, într-adevăr, aplica o altă metodă și anume închiria un avion de la Tarom pentru toată delegația, inclusiv delegația de jurnaliști care îl însoțea, adică mergea un avion plin de toată delegația română și de obicei avea deplasări de dimineața până seara, nu rămânea peste noapte. Haideți să vă spun o chestiune, apropo, că sunt oarecum obișnuit cu zona asta de diplomație parlamentară. În mod normal, când ești în misiune și reprezinți interesele țării tale, trebuie parcursul pe care îl faci să fie cel mai scurt, să te focusezi pe agenda ta de acolo, mai puțin de modul în care faci drumul. E absolut normal pentru un șef de guvern și șef de stat să închirieze servicii de la Compania Națională de transport aerian. E cât se poate de clar și limpede că ai nevoie de un anume regim. Eu nu vorbesc de toți parlamentarii, toți aleșii. Așa este, cu siguranță e nevoie de un regim. Tocmai de asta avem această discuție. Marcel Ciolacu a preferat să facă... Dacă e PR politic sau este... Să facă această escală, să schimbe avioanele, să meargă la economic. Aceste imagini vin după celebrele imagini cu Marcel Ciolacu la metrou în primele zile de mandat, da, de la Palatul Victoria, atunci când a preferat dintr-o dată să folosească metroul ca să meargă până la Sorin Grindeanu. Preiau ideea domnului Zita și spun că încearcă să la fel cum a spus și dânsul, de altfel, că încearcă să transmită public niște mesaje, apropo de modul cum își dorește să exercite această funcție să-și facă un profil public de premier cât se poate de normal. I-am promis domnului Miruță natural. Că îi dau cuvântul, vă rog. Auzeam invocată din partea domnului Stroie decență pentru domnul Ciucă și nu puteam să nu mă gândesc cum a fost introdusă în legea interzicerii cumului de pensie cu salariu, excepție pentru domnul Ciucă. Nu puteam să nu a fost introdusă excepție pentru demnitari. Stați puțin, că și dumneavoastră sunteți exceptat. Are pensie specială și face pensie cu salariu. Nu puteam să nu mi-amintesc de decența celor de la PNL când președintele României refuză să publice costurile transportul extravagant în străinătate. Este un alt subiect pe care poate într-o zi o să apucăm să îl discutăm, pentru că ce se întâmplă la Cotroceni oricum este... Da, am avut ora trecută o oră întreagă vorbind despre ce s-a întâmplat la Palatul Cotroceni, am dezbătut, însă ora aceasta eu dedicăm iată aproape în integralitate lui Marcel Ciolacu și altor lideri politici care pare așa că se pregătesc pentru campania electorală, pentru că nu l-am văzut foarte des, domnule Zetea, pe domnul Ciolacu în apariții publice și aici mă refer fix între oameni, așa cum l-am văzut în ultimele săptămâni, atunci când l-am văzut la metrou, acolo unde s-a oprit, s-a fotografiat cu oamenii care l-au recunoscut în stația de metrou. Îl vedem astăzi în avion, da, unde schimbă și se comportă absolut normal, chiar dacă nu a fost gândită ca o strategie de PR, de marketing, de publicitate pentru domnul Ciolacu, vă ajută pe dumneavoastră ca Partid Social Democrat, pentru că în ultimii ani tot timpul ați avut niște lideri mult mai închiși, la care nu avea oricine acces. Îmi amintesc că domnul Dragnea, în ultima sa perioadă cât a fost președinte al Partidului Social Democrat, că era extrem de bine păzit, nu avea SPP, dar avea niște băieți în jurul dânsului care îl păzeau cu atenție, totul era foarte bine gândit și practic oamenii care ajungeau la el erau foarte bine controlați astfel încât să nu îl deranjeze nimeni. În schimb, îl vedem pe Marcel Ciolacu care iese în lume, are curajul să stea între oameni, cei care îl recunosc, ar putea să ajute acest lucru Partidul Social Democrat anul viitor, domnule Zetea?
Acum, sincer, având în vedere că alegerile sunt anul viitor, singurul lucru care poate să ajute Partidul Social Democrat și deopotrivă Partidul Național Liberal este o bună guvernare. Indiferent cât de mult și de bine o să comunice liderii partidului, indiferent cât de multă decență o să arate în spațiu public, atâta vreme când nu vor fi rezultate la guvernare și românii nu vor simți că trăiesc mai bine, aceste lucruri nu vor conta. Pe de altă parte, sigur, orice om politic, până la urmă, are strategia lui de a-și prezenta imaginea în presă. Ceea ce face Marcel Ciolacu, din punctul meu de vedere, este extrem de potrivit, pentru că așa este el ca și om. Nu face lucruri forțate, îl cunosc de atâta amar de vreme în interiorul Partidului Social Democrat și nu că au venit cei de la comunicare cu o strategie pentru el, poate că cei de la comunicare și-au adaptat strategia în funcție de ce persoană, așa ca și om în spațiul privat, este Marcel Ciolacu. Ceea ce este... Mai mult. Aveți dreptate și noi am recunoscut până la urmă, în ultimii ani de zile, greșelile pe care Partidul Social Democrat le-a făcut în spațiul public. Foarte mulți ani de zile. Au existat lidere Partidului Social Democrat care poate au fost, nu că au fost decuplați de, cum a spus dumneavoastră, de presă sau de cei apropiați. Neapărat de presă, ci de oameni efectiv. De partid. Au fost decuplați de partid. Partidul Social Democrat este un partid, în primul rând, a administrației locale. Un partid care are în interiorul său cei mai mulți reprezentanți ai administrației locale, de la primari, consilieri locali, consilieri județeni, președinți de Consiliul Județean. Oameni care vin dintre oameni, oameni care lucrează în fiecare zi pe stradă, în direct cu românii până la urmă, și de aceea și leadership-ul partidului are nevoie să facă același lucru. Nu să se simte cumva izolat, fie la Palatul Victoria, fie în Palatul Parlamentului României, ci să simt această legătură pe care cei din județe o au cu cetățenii României în fiecare zi. Marcel Ciolacu face acest lucru foarte bine, să continue acest lucru în interiorul Partidului Social Democrat, pentru că în PSD, odată un trend de acest fel instalat, el nu mai poate să fie luat înapoi și nu va fi Marcel Ciolacu președintele PSD pe toată viața. La un moment dat va veni altcineva, cum la fel în locul fiecăruia cineva va veni la un moment dat să ne ia locul, dar viitorul leadership a partidului va trebui să ducă mai departe acest mesaj, care este un mesaj social-democrat european, acela de a fi alături de oameni, de a promova normalitatea și decența și bunul simț. Domnule Miruță, mai aveți vreun comentariu de făcut pentru aceste imagini? Pentru acest... Dincolo de acțiunile astea de PR, ele nu țin de foame în România. În timp ce domnul Ciolacu se străduiește să pozeze în ce vrea dumnealui pe acolo, România se împrumută sub domnul Ciolacu cu 610 milioane de lei pe zi. În timp ce domnul Ciolacu se preface că schimbă avioane de linie, România... Aia zis că nu se preface, este un fapt, a schimbat avionul de linie. Dar că se arate excesiv oamenilor că face și acest lucru, România importă energie la un preț dublu decât poate produce în țară, iar în țară închide capacități. În timp ce domnul Ciolacu se duce în Germania, țipă în România ca prețurile să scadă pentru că dumnealui vorbește mai tare, ceea ce nu se poate întâmpla nicăieri. Avem un deficit fantastic care crește de pe o zi pe alta, avem avertizări ale Comisiei Europene cum că deficitul acesta a început să ajungă pe cod roșu de pericol în România, ratăm jaloane din PNRR și încercăm să acoperim aceste lucruri cu vizite. Nu țin suficient aceste vizite, cât despre dimensiunea asta mare a PSD, îi reamintesc domnului Zetea că PSD ar mai putea face o filială în penitenciarele din România. Din oamenii care sunt condamnați în penitenciarele... Nu mai sunt membri ai Partidului Social Democrat. Și mi-asum acest lucru. În toată țara există exemple de lideri marcanți ai PSD care au ajuns în penitenciar. Aia e dimensiunea reală și radiografia României condusă de 20-30 de ani de PSD. În primul rând aș vrea eu doar să menționez atât faptul că în momentul în care orice membru al Partidului Social Democrat potrivit statutului primește o condamnare și că acest lucru este prevăzut în toate statutele de la toate partidele, nu mai sunt membri ai acelor partide.
Au ajuns acolo partii și reprezintă filiala României a PSD. Este extrem de trist să vezi că în politica din România au ajuns astfel de personaje care nu pot să treacă peste o anumită etapă, nu pot să evolueze așa cum fac, din păcate, cei de la cine președintele de organizație. Vă rog frumos să vorbim pe rând, pentru că nu o să vă înțelegeți, nu o să înțeleagă oamenii nimic din ceea ce vorbiți, dacă vorbiți unul peste celălalt. Discursul domnului Miruță seamănă izbitor de mult cu discursul celor de la PAUR, extrem de violent, extrem de agresiv. Nu degeaba sondajele de opinie arată că electoratul se mută de la AUR, se mută înspre USR și invers, de la USR. Nu de la PSD, AUR, domnule Zetea, că mi se părea așa, că de la PSD ia. Eu o să vă rog să vă uitați față de cât a scăzut USR, credeți-mă că încă mai este foarte mult. Deci nu degeaba se mută electoratul, tocmai pentru că tipul de discurs al liderilor AUR este identic cu discursul celor de la USR. Felul în care vă manifestați în cifră. Dar ce nu e adevărat? Vă rog frumos, domnilor, domnule Zetea, domnule Miruță. Și bun simț că de aceea nu vă mai suportă românii comportamentul ăsta violent pe care aveți, că nu aveți răbdare. Pentru că voastră procurorii nu vă suportă. Ce nu e adevărat? Domnilor, vă rog să vorbim pe rând, pentru că altfel o să-i rog pe colegii mei să vă închidă microfoanele acolo, dacă nu ne putem înțelege, pentru că nu se înțelege absolut nimic, nici în platou și nici acasă. Mulțumesc. Social-democrat a făcut foarte multe eforturi de-a lungul timpului în a-și repara greșelile trecutului. Le-am recunoscut. Am plătit pentru aceste lucruri electoral și în 2019 și în 2020. România a funcționat Partidul Social-Democrat pentru că a făcut alegeri neinspirate în ceea ce privește susținerea anumitor persoane. S-a schimbat acest lucru în interiorul Partidului Social-Democrat. Nu există nicio persoană la conducerea partidului pe care noi să o susținem și care să aibă vreo problemă. Ca să citesc din domnul Ciolacu, anul viitor vă întoarceți la popor oricum și o să aleagă românii pe cine votează anul viitor. Vor avea suficiente ocazii. Pare că domnul Stroie are de spus. Domnule Zetea, dați-mi voie să-i cer domnului Miruță un lucru. Să-i cer domnului Miruță să aplice acelea standarde morale și de integritate pe care le cere membrilor Partidului Social-Democrat și foarte bine că face acest lucru, să le aplice și primarului, doamna Clotilde Armand de la sectorul 1, care este acuzată că a furat de către o instituție a statului, că a furat mii de euro pe lună, dându-și ei, băgându-și în buzunar, furând fonduri europene. Domnule Zetea, cred că deviem puțin de la subiect. Haideți să revenim. Haideți să revenim puțin în plan. Membrii USR-ului, penali cu acte în regulă, pe care îi susțineți și nu le aplicați aceste standarde de moralitate extrem de înalte. Vă rog, dați afară. Domnule Miruță, domnule Zetea, vă rog frumos să vă opriți puțin din a țipa unul la celălalt. Vă rog, vă mulțumesc tare mult, pentru că aș vrea să continui puțin discuția și cu domnul Stroie. Apropo de vizita, să revenim puțin la subiectul nostru de astăzi, la vizita premierului Marcel Ciolacu în Germania și vorbeam despre o comunitate mare de români, aproximativ 1 milion de români locuiesc acolo. Urmează și alegerile și apare din nou în discuție diaspora. Ce facem cu diaspora? L-am văzut pe domnul Rareș Bogdan, care am impresia că se ocupă de această zonă de diaspora, extrem de implicat. Este președintele organizației PNL din diaspora. Credeți că reușiți să vă aduceți electoratul din zona de diaspora înapoi, acasă? Măcar la vot, măcar să voteze cu PNL? Electoratul din diaspora, în comparație cu cel din țară, este, sau cel puțin s-a manifestat la ultimele cicluri electorale, ca un electorat mult mai bine informat, care își cunoaște mult mai bine și își urmărește interesele și drepturile pe care le au. În mod evident, acești oameni tot timpul merg la vot și își îndeamnă părinții sau familia rămasă în țară să voteze conform unor standarde cu care ei sunt obișnuiți în altă parte și la care și noi aspirăm. Lucrurile pe care le văd afară, pentru că acolo la care și noi aspirăm, dreptul la vot e foarte bine important și trebuie să acordăm, din punctul meu de vedere, o pondere mai mare votului care vine din diaspora. Poate de ce nu să fie mai bine reprezentați? Pentru că în momentul de față, românii, peste 5 milioane și jumătate, în Parlamentul României, românii din afară, sunt reprezentați de 2 senatori și 4 deputați. Acum urmează un nou ciclu electoral. Noi avem
mare încredere că vom reconfirma încrederea care ne-a fost acordată nouă liberalilor. Aveți un parlamentar de diaspora în acest moment? Am fost pe locul 2, la diferență foarte, foarte mică data trecută, peste 28%, cred că am avut în diaspora, sper să nu greșesc. Și credem că putem reconfirma această încredere care ne-a fost acordată și pe care cetățenii noștri din diaspora au investit-o în Partidul de Național obicei, Liberal. De obicei, voturi foarte multe din diaspora au venit aduse cumva de președintele Klaus Iohannis, da? Care știm foarte bine că are diaspora alături. Valul emoțional generat chiar de alegerea președintelui în turul 2 în 2014 a generat această simpatie care ne-a fost acordată de oamenii din diaspora nouă liberalilor. Întrebarea mea este... Dacă nu va mai fi Klaus Iohannis, pentru că alegerile parlamentare ar trebui să fie teoretic după cele prezidențiale, deci Klaus Iohannis nu va mai avea nicio funcție, va mai reuși Klaus Iohannis să se va mai implica în campania electorală a PNL astfel încât să vă ajute să mai aceți niște voturi și în acea zonă pentru parlamentare? Niciodată Partidul Național Liberal nu a manifestat vreo reținere în a recunoaște parteneriatul cu Klaus Iohannis în mod transparent, public, de altfel știți foarte bine, referirile dânsului în legătură cu PNL erau cât se poate de clare, partidul care m-a susținut și din care am făcut parte, la fel și noi, în foarte multe momente, chiar și în ciclurile electorale pe care le-am avut, am avut europarlamentare, am avut locale, am simțit suportul și reciprocitatea acestor acțiuni la ultimele alegeri a fost o implicare din partea președintelui Klaus Iohannis, în mod evident. Chiar dacă se termină mandatul și candidatura dânsului devine practic imposibilă urmare exercitării celui de-al doilea mandat, foarte probabil să continue alături de noi, chiar dacă nu sub forma, eu știu, unei candidaturi la vreo funcție în oferta politică a Partidului Național Liberal, dar în mod evident este asumată această relație și ne bazăm pe ea în continuare. Acum, nu pot să fac aprecieri în legătură cu ce se va întâmpla la anul, mai e timp foarte mult până a prefigura oferta noastră politică de la anul, dar cu siguranță credem noi, cetățenii din diaspora. De data aceasta, organizația este condusă de Rareș Bogdan. Se simte un dinamism, se simte un a văzut că este destul de activ în zona de diaspora. E foarte activ, mobilitate din partea dânsului, flexibilitate, disponibilitate la efort. Există o activitate intensă, de altfel se poate urmări și pe rețelele sociale a dânsului. Peste tot călătorește în Europa și nu numai, pentru a fi în contact cu cei care... Cu comunitățile de români. Domnule Zetea, pe care Partidul Social de Democrat nu stă foarte bine la zona de diaspora. Aveați un important lider politic care dăduse și o dedicație, așa, ca să glumim puțin, pentru cei din diaspora, dar nu ați reușit niciodată la niciun rând de alegeri să aduceți voturi din zona de diaspora. Se schimbă ceva dacă îl vedem pe Marcel Ciolacu în mai multe vizite să se întâlnească cu comunitățile mari de români din afara țării până în alegerile de anul viitor? Aveți vreo așteptare ca scorul electoral la nivelul diasporei să se schimbe într-un fel pentru PSD? Da, sigur că da. De ce nu? Partidul Social Democrat își dorește să câștige votul fiecărui român. Fie că locuiește în țară, muncește în fiecare zi aici în România și plăce taxe și impozite, sau muncește în Uniunea Europeană, sau muncește oriunde în lume până una alta. Cu toții avem exact aceleași drepturi constituționale care trebuie să ne fie garantate. Partidul Social Democrat chiar a făcut lucruri pentru românii care sunt plecați în diaspora, numai dacă ne aduce aminte de eliminarea taxelor consulare, care a venit fix în ajutorul celor care muncesc afară și cărora statul român nu mai percepe nicio taxă. Astea sunt lucruri pe care, până la urmă, Partidul Social Democrat le-a făcut. Dar acum nu poți să guvernezi de fiecare dată doar cu ochii la sondajele de opinie sau dacă facem asta, ce câștig electoral vom avea. Nu. În primul rând, va trebui să facem o bună guvernare aici în țară, cu toții să simțim, să avem o viață mai bună, să apărăm puterea de cumpărare a fiecărui român, să continuăm până la urmă în cadrul acestei coaliții și mai puțin cu negocieri întinse pe luni de zile până când luăm o măsură, ci măsuri concrete și luate mult mai rapid, pentru ca viața oamenilor să schimbe. Dacă viața oamenilor se schimbă în bine, fie și cu puțin, atunci românii sigur că apreciază activitatea unui partid. Și cei din țară, și cei din afară. Pentru că nu sunt rupți unii de ceilalți. Cei care au plecat de aici, din județul Maramureș, și avem o comunitate de peste 100.000 de români
care au plecat din județul Maramureș și care lucrează în vestul Europei, în Germania, o bună parte dintre ei, în Austria, în nordul Italiei, în Londra și în Bruxelles. Până la urmă, împreună cu administrațiile locale, muncim aici fix pentru a crea condiții pentru a-i convinge pe cei care au plecat acolo să vină înapoi. Cum facem să-i aducem înapoi acasă, să muncească aici? Și aș vrea să... Nu mai avem foarte mult timp, domnule Zetea. Vă promit că vom face la un moment dat o emisiune dedicată pentru această zonă a diasporei, pentru că este extrem de important. Pare că în continuare românii își doresc mai mult să plece de la noi din țară decât să vină acasă și la asta contribuie inclusiv deciziile politice. Tocmai de aceea una din ultimele discuții la nivel public și nu numai a fost despre eliminarea celor facilități fiscale din zona de construcții și de agricultură. Păi dacă omul care muncește aici are astăzi un salariu, lucrează în agricultură și de anul viitor sau peste 2 ani se trezește că primește mai puțin bani, nu e normal să meargă să muncească sezonier în Germania pe bani mai mulți și să vină liniștit acasă? Pentru că aceasta a fost discuția din ultimele zile. Da, PNRR ne obligă clar să eliminăm din facilitățile fiscale. Păi dacă patronii care au astfel de firme pe zona de agricultură și construcții nu vor avea bani în plus peste un an sau peste doi sau oricând vreți să eliminați aceste facilități fiscale, nu e normal că aceștia vor da salarii mai mici, eventual vor face disponibilizări. Domnule Zetea. Nu doar câștigul salarial, efectiv banii care rămân în mână, afectează decizia unui român de a munci în Londra, de exemplu, în Franța, în Italia sau de a rămâne în țară, ci și nivelul, costul vieții de zi cu zi. Una e, vorbesc cu foarte mulți români, în special din Maramureșul Voivodal, maramureșeni, care sunt plecați la muncă în zona Londrei. Și ei recunosc că astăzi un câștig de 5.000 de lire în Londra abia acoperă costul vieții, adică nu mai rămân cu absolut nimic, mai ales dacă au o familie sau cu doi copii pe care trebuie să-i întrețină, asigurarea medicală, toate lucrurile, chiria care trebuie să o plătească acolo, mâncarea și costul zilnic al transportului pe care trebuie să-l facă până la muncă, deja nu se mai descurcă. În condițiile în care ar veni acasă să-și deschidă o afacere în zona turism, în județul Maramureș, cu facilitățile fiscale care există în acest moment pentru deschiderea de noi afaceri, impozitarea destul de mică pe care România o are, 1% pe cifra de afaceri atunci când vorbim despre IMM-uri. Poate elimina și această măsură, domnule Zetea. Nu e vorba de elimina. Acum trebuie să înțelegem. Există cu adevărat în România, de-a lungul timpului, introduse în legislația fiscală foarte multe facilități fiscale pentru diferite domenii. Acum, sigur că discutăm despre IT, agricultură... Dar și pe zona de IMM-uri se discută, domnule Zetea. Da, dar nu există niciun fel de intenție, unul la mână, de introduce vreo taxă nouă, nu există niciun fel de intenție de a elimina aceste facilități fiscale acum, mâine, peste o săptămână sau peste o lună. Da, dar acest lucru trebuie făcut și aș vrea un scurt comentariu de la domnul Stroie, că nu mai avem foarte mult timp. E nevoie cu adevărat de creșterea încasărilor veniturilor bugetare. Asta este nevoie, dar pentru asta sunt și alte modalități de a face acest lucru. În primul rând, reducerea cheltuielilor aparatului bugetar. Eu cu asta aș începe și apoi să vorbim despre mediul economic, pentru că acolo, în primul rând, avem nevoie. Păi, facem aceste lucruri. Domnule Stroie, au fost extrem de multe discuții în ultima perioadă. Am văzut că liberalii au găsit o soluție, să nu mai taxăm munca și să luăm bani din zona de vicii. Dar ați făcut și un impact bugetar, pentru că vorbim de foarte mulți bani de care ar avea nevoie România ca să se încadreze în acel deficit de 4,4. În momentul de față se lucrează intens la acea analiză economică care practic să fundamenteze aceste măsuri de reîntregire, aș putea spune, bugetar. Dar ce conține această analiză? Banii de care există are nevoie buget de stat? Există consultări care se fac și la nivel de miniștri, mă refer la actualul ministru de finanțe și fostul de acum două săptămâni. Există un dialog pe care îl avem și cu economiștii, cu specialiștii în materie de economie și finanțe. Pentru că numai un cumul de măsuri ți-ar putea asigura încadrarea în țita de deficit bugetar de 4,4%. Și ca să fie clar pentru toată lumea, apropo de motivele
acestor măsuri pe care încercăm acum să le luăm și a le găsi pe cele mai bune dintre ele, este tocmai un mare interes pe care îl avem în raport cu banii europeni. Până în 2026 ne așteaptă 18 miliarde de euro din PNRR, respectiv fondurile europene în paralel, o sumă foarte, foarte mare. Din păcate, România se află în momentul de față în procedură de deficit excesiv. Asta înseamnă că în raport cu Europa, cu Uniunea Europeană, ne-am angajat să respectăm încadrarea în anumite procente progresiv, gradual, din ce în ce mai mici, astfel încât să putem crea spațiu fiscal bugetar pentru atragerea acestor bani din afară și, bineînțeles, pentru a nu genera anumite dezechilibre macroeconomice. 4,4% în 2003 a fost o țintă asumată acum câțiva ani. Din păcate, venim după crize suprapuse, venim după foarte multe lucruri care... Știți care e întrebarea mea și unde nu a reușit nimeni să ne răspundă? De ce doar noi avem luat acest angajament scris în fața Comisiei Europene? Cu toții l-am luat. Din păcate, noi n-am putut să respectăm. De asta suntem în procedura de deficit excesiv. Și de asta avem aceste condiționări pentru a atrage, bineînțeles, banii europeni. Acum, noi liberalii am spus-o foarte clar. Ar fi păcat să ne îndreptăm asupra facilităților sau măsurilor care au generat efecte pozitive în economie. Și dacă e să analizăm domeniile menționate anterior, păi hai să ne uităm că IT-ul reprezintă momentul de față urmarea sprijinului pe care l-a avut în mod constant din 2001 în această țară, 7% din produsul intern brut. Haideți să ne uităm la 400.000 de locuri de muncă generate în decurs de un an și jumătate în zona de construcții. Așa este, vă dau dreptate, domnule Stoi, dar la un moment dat, toți acești angajați ai țării, și eu, și dumneavoastră, și toată lumea, trebuie să aibă un sistem echitabil. Cât de mult putem să mergem cu aceste facilități fiscale? De ce poate ar fi o idee să fie retrase treptat, să fie un plan foarte clar, un calendar foarte clar, noi pentru ca toată lumea să fie... Ideea este că oricum până în 2026 ele exact. Nu vor mai fi. Ne-am angajat prin PNRR să echilibrăm toate aceste contribuții și impozite și taxarea muncii la toată lumea în mod egal. Aceste măsuri se iau peste tot în lume, dar au un caracter temporar. Tocmai despre asta vorbim. Își propun a atinge un anume obiectiv într-un anume sector cheie economic, iar România, cel puțin în zona de construcție, agricultură și IT, știm foarte bine că avem un potențial enorm. Încă nu am atins potențialul ca să putem să renunțăm la ele? Dar în continuare am să vă dau exemplu IT-ului. Sunt IT de profesie, sunt inginer în calculatoare. Dacă am luat o măsură de genul eliminării acestor facilități la impozitarea veniturilor din zona IT, și piața va reacționa, sunt ferm convins, o schimbare foarte la îndemâna multor IT-ști este să se treacă în zona de PFA. Și statul român va avea 10% contribuții în loc de 60% contribuții din veniturile acelui IT-ist. Așa că s-ar putea să anulăm toate aceste măsuri care se doresc să aduce mai mulți bani, migrând doar pentru IT-ști, de exemplu, în zona mult. De vreau să iau o reacție foarte scurtă și de la domnul Miruță despre aceste modificări pe zona de fiscalitate. Care este propunerea USR? Foarte scurt. Că lăsați mai mulți bani în buzunarul oamenilor care produc. Dacă tai să facilitățile IT-știlor, o să facă aceeași treabă din altă țară. PNRR-ul spune că până în 2022, adică acum o jumătate de an, guvernul trebuia să facă o analiză, să ne arate niște cifre, cât a întors economiei, faptul că s-au eliminat facilitățile pentru IT-ști. Care sunt cifrele? Haideți să vedem ce facem în viitor, domnule Miruță, pentru că știm foarte bine ce ați scris în PNRR și cei de la USR l-au făcut. Care sunt soluțiile dumneavoastră? Din punctul nostru de vedere, politica publică este să lași mai mulți bani în buzunarul oamenilor pentru că oamenii își fac... Toată lumea își dorește asta. Mai mulți bani. Astea sunt sloganurile electorale, domnule. Eliminarea taxelor pe muncă este acel zero taxe pe salariu minim propus de către USR, eliminarea facilităților. Păi și ne permitem, domnule Miruță, stați puțin, ne permitem în acest moment să avem zero taxe pe salariul minim pe economie sau echivalentul salariului minim pe economie în condițiile în care guvernul în acest moment caută bani ca să ne încadrăm în ținta de deficit de 4,4 pentru că altfel rămâne fără fonduri europene. Înțeles că ne permitem pentru că această situație aduce mai mulți bani în economie. Ceea ce se întâmplă actualmente este că noi împrumutăm 610 milioane de lei pe zi și nu vedem nicăieri în România o schimbare pe autostrăzi mai bune,
pe spitale mai bune, vedem doar cărnirea și întreținerea unui sistem foarte gras la stat, care se obligă să-și mențină și să-și privilegieze activul de partid. Nu vedem nicio măsură în beneficiu oamenilor. Vedem doar că România se împrumută. Unde se duc acei bani? Este un aparat al statului care este supraîncărcat de oameni de partid împotriva cărora liderii politici nu au curaj să ia aceste măsuri. Domnule Miruță, stați o secundă, care și domnul Stroie... Când te-am dat afară când ați fost la guvernare, domnule Miruță? În ministerele USR Media este și magică, de oameni dați afară. Pe rând, vă rog, că nu vă mai înțelegeți. Domnule Zetea, 30 de secunde, vă rog. Da, în primul rând să știți că situația asta legată de proasta încasare a veniturilor bugetare, nu specifică României în acest moment, este o caracteristică pentru toate țările din Europa. În Italia, în primul trimestru, s-a raportat un deficit de 12,4%. În condițiile în care targetul lor de deficit este de 4,5%. Așadar, nu doar... Haideți să-i urmărim cu atenție și pe cei din Italia ce fac și ce măsuri iau. 30 de secunde, domnule Stroie, o concluzie pentru că se termină timpul emisiunii. Eu îl cunosc foarte bine pe domnul Miruță, un om foarte bine pregătit, un parlamentar extrem de serios. Aș fi avut totuși pretenția să depășim așa nivelul sloganurilor politice. Eu înțeleg interesul politic pe care la un moment de față să critice, dar nu poți veni cu în actuala situație cu zero impozite pe salarii sau cu lucruri de genul mai mulți bani pentru oameni, mai puțin bani pentru stat. Vrem propuneri concrete. Chiar sunt un tip deschis. Tot timpul am colaborat cu domnul Iruță peste tot în toate comisiile parlamentare din care am făcut parte. Și noi, în momentul de față, unele din ideile noastre chiar le-am regăsit la USR. Uitați apropo, că domnul Ciolacu s-a dus astăzi cu avion de linie, a făcut o reducere din bugetul de stat acolo. A pus niște bani deoparte. Suntem într-un moment delicat în care este nevoie de contribuția oricăror parlamentari care, într-adevăr, vin cu idei și mai puțin cu slugani. Domnilor, vă mulțumesc foarte mult că ați fost astăzi alături de noi la România Politică. Noi ne revedem și mâine la ora 18. Rămâneți pe Prima News.